Bine ați venit la expoziția Ștefan Roșu. Un exemplu viu că, în ciuda pandemiei, fabrica de tablouri nu s-a închis. Chiar dacă nu este o activitate generatoare de profituri mari, uite că artiștii n-au pierit și nici n-au stare. Și Ștefan Roșu vine din zona Bicazului cu această propunere de expoziție expresionist abstractă aproape, cu urme de figurativ, dar este cumva o prezență insolită în filiala noastră mai cu minte, mai moldovenească, mai picturală, mai... Despre artist și lucrări vă va vorbi domnul Emil Nicolae, binecunoscutul scriitor și critic de artă. Da, cum spunea președintele filialei Ștefan Potop, într-adevăr, expoziția lui Ștefan Roșu este o surpriză. Acum, e o surpriză pentru că el a lipsit câțiva ani, că a umblat prin Moldova, a mai fost o vreme la filiala din Bacău, în sfârșit. Și iubitorii de artă din Piatra Neamț s-au dezobișnuit, pentru că el a lucrat tot timpul pe suprafețe mari și, într-adevăr, expoziția lui sparge cumva, hai să nu zic monotonia, obișnuința de aici, de la galerie, nu numai prin dimensiune, dimensiunea tablourilor e ok pentru că arată că are forță, poate să controleze suprafața, ceea ce nu e foarte simplu pentru un artist plastic, dar și propune o tehnică, un stil, o manieră, eu nu i-aș spune abstract, eu i-aș spune conceptualistă mai degrabă, se înscrie într-un curent, sigur, mai vechi, de pe anii 60-70, dar care a evoluat, s-a schimbat. El a rămas fidel manierii astea. Sursele lui, dacă le căutăm în detaliile din tablou, vom vedea că sunt autohtone, uneori rurale, alteori putem identifica și elemente citadine, dar lucrurile astea nu mai au importanță în conceptualism. De fapt, ridică tot limbajul ăsta plastic la un nivel universal până la urmă. Evident că nu pe suflet, pe sentiment cade accentul în această manieră plastică, ci pe idee. Asta este preocuparea lui Ștefan Roșu. Eu am spus de mult că până la urmă în istoria picturii ne interesează mai degrabă limbajul. Istoria imaginii e o istorie paralelă cu limbajul. Ori el vine cu o cercetare pe care o continuă și după câțiva ani în care eu nu l-am mai văzut, nu știu la Bacău ce a făcut, constat acum, față de ceea ce știam, că rămânând, cum am spus, fidel acestei maniere, a evoluat în precizie și în coerență, pe de-o parte. Pe de altă parte, ceea ce ne propune Ștefan Roșu e chiar pictură, dacă mă iau după definiția lui John Berger, care ne spune că pictură înseamnă ulei pe pânză. Și atât. Nu pe lemn, nu asamblaje,
nu altceva. Deci suntem într-o expoziție de pictură Ștefan Roșu, care, iată, se întoarce la Piatra Neamț, surprinzător. Eu l-aș întreba cum reușește, că și asta e o surpriză, să facă la bicaz lucrurile astea, pentru că el acolo muncește la liceu și acolo locuiește. Ori zona bicazului până acum a produs imagini și artiști, dar de altă factură. Cum reușești la bicaz să faci lucrurile astea? Păi foarte bine reușesc, mai ales acum, adică cu pandemia asta, am stat mai mult în atelier acasă și am și lucrat cu copii, dar într același timp am și pictat. Și copiii să-și uitau la mine cum puneam culoarea pe pânză și colaboram cu ei și vorbeam despre pictură. Și deși am avut atelier aici în oraș, în Piatra Neamț, dar mutându-mă la Bacău acum 5 ani, mi-am făcut alt atelier acasă și mi-era foarte greu ruta asta Bicaz-Bacău ca să fac expoziții. Rari ori mă duceam să fac o expoziție o dată pe an, dacă o făceam o dată pe an, și am simțit lipsa colegilor de la Piatra Neamț, care m-am înțeles foarte bine, nici eu n-am avut nicio problemă cu dânsii și am colaborat foarte bine cu pictura, cu expozițiile. Și în expoziția mea de pictură, elemente figurative din arta populară tradițională, de la sat, peisajul românesc. Prima dată am plecat din peisajul acesta care îl avem aici. Aici este mai evident, da, să spunem. De la această pictură și începi să le mergi mai departe, să le duci spre abstract. E simbolul, semn, nu? Ca om, mă determină și mă formează ca om. Deci găsești multe. Eu am lucrat cam de unul singur, mai ies prin natură, pictez peisaje după aceea care eu fragmente din peisaje și le duc în abstract. Și ceea ce îmi place să lucrez pe format mare, pe monumental, asta simt. Eu ca să lucrez pe pânzi mici nu pot. Așa mișelul, mural monumental. Deși am lucrat și la bisericească și îmi place pe mare să lucrez la pânzi. Da. Deci, altfel spus, nu mi-ai răspuns la întrebare de cum reușește în bicaz să concentrez și să prelucrez simboluri și semne mental. Dar altfel spus, ești un produs al mediului. Mi-ai spus ceva de singurătate. Trebuie să-ți faci timp. Mi-ai spus ceva de singurătate, știi? Da. Chiar dacă mai este izolată zona, trebuie să te adaptezi și trebuie să faci. Și... Deci e un englez care zice așa: artistul e omul care oferă. Dar artistul de unde vine? Artistul e un produs al mediului. Problema e, înțeleg eu, că îți convine mai degrabă mediul artistic de la Neamț, că e piatra, că e bicaz, decât mediul de la Bacău. Acum nu știu vina cui e, a mediului sau e vina ta că n-ai intrat în relație, fiind în deplasare? Da, așa este. Deci, distanța era mare și ajungeam greu pe acolo și nu că nu m-aș fi înțeles colegii acolo, dar rare, oricând făceam câte expoziții, nici acum nu-i prea cunosc pe toți. Dar aici m-am înțeles mai bine cu colegii de aici și mi-a părut rău când am plecat, că mult mai bine era aici decât... Acum câte o aventură de asta nu strică artistul, da. Că artistul e mai zdrunci în olea, că întoarce gândurile. Ceea ce vedem până la urmă e ok, adică contează ceea ce rămâne în artă, dincolo de biografia, de frământările și zbaterile astea biografice. Și astea sunt lucruri interesante. Haideți să intrăm într-un tablou. Eu aș lăsa peisajul ăsta, care nu e peisaj neapărat, e o construcție,
Sigur că are casa țărărească la bază, da. Ceva din vechime, niște simboluri, niște coteții din pe acolo. Da, da, da. Haideți să alegem altul, uite ăsta de aici. Și să-mi spui, până la urmă, pentru că ai figurativ destul, semn. Animăluții care... Astea toate sunt din mediul privat sau din mediul public? Din privat, al meu. Deci eu am... Deci din memoria și din impresia personală. Da, să lucrez și îți vin ideile pe rând, așa. Pleci la amănunt și până îl duci la final, îl termini și... Acum știm că un tablou, sigur, formulat. Da. O formulă clasică are niște puncte de sprijin de unde pleci și după aia încep să le articulez. Aici ai plecat întâi de la portret sau de la altceva? Da, și de la elemente zoomorfe și animăluții, tot felul din arta populară, după cum v-am mai spus. Eu am văzut... Da, spuneți. Am văzut niște lucrări așa, în trecere, care nu sunt acum în expoziție, din care am dedus că, până la urmă, sigur, la Bacău mi-ai spus cum a fost situația, dar vizual ai asimilat niște lucruri de acolo, pentru că am văzut într-un tablou un semn de circulație care m-a trimis la Zărnescu, niște ocolană cu casete așa tip Elie Boca. Da, se simte și influența profesorilor mei, și al lui domnul Boca, și al lui domnul Moraru Teodor, deci iese ceva și de la ei, cât uși de cât. Niște elemente cât de puțin, așa. Deci, da. Întrebarea e până unde, până unde și până când un artist care parcurge cariera și se dezvoltă, duce cu el de amintirea profesorului și influența profesorului. Păi trebuie să-ți creezi tu propriul stil și să mergi așa până în pânzile albe, tot... Până rămâi singur, cum ai spus. Până scapi de influență. Influența profesorilor. Da. Da, am înțeles că suprafețele mari îți convin, asta e un lucru ok. Unii se luptă să ajungă aici. Așa te desfășuri mai dezinvolt. La tine ar fi invers, dar ar trebui să muncești, să faci unul mic. Nu pot să vreau să pot. Dacă ar fi un concurs care ți-ar da dimensiunea, uite, vii cu lucrare de 70 pe 50. Până la urmă te compromis, dar... Da. Punem în observ aici două lucruri esențiale în expoziția asta. Construcția, deci desenul, și cromatica. Compoziția. Sigur, astea două împreună fac o compoziție. Dar în cromatică tot timpul te duci cu culorile astea puternice, tare. Mai iubiu colorate și... Îți convine? Da, trebuie să fii ori ești colorist, ori nu ești colorist. Ori ești grafician. Dacă vrei să faci grafic, faci grafică, dar dacă ești pictor, faci culoare. Și mergi pe culoare, că... Da. Ei lucrezi cu culorile așa cum le cumperi sau le mai faci și combinații? Combinații. Asta e rolul pictorului, trebuie să le comunică. Adică să scoți nuanțe, să inventezi culori? Sigur că da. Deci nu e o preocupare a conceptualismului ăsta, el merge pe cei de industria de culori. Le lucrezi, că asta e rolul pictorului, trebuie să le combini. Nu, că mai pui câte un roșu, inventezi, mai să le inventezi, da? Da. Aici parcă am numărat eu vreo 15 lucruri. Dacă v-ați uitat, orice lucrare trebuie să aibă un pic de roșu, mă determină. Și roșu, după nu știu, trebuie să fie un pic de roșu, cât de puțin, dar să fie. Dacă vrei să fac o glumă la povestea asta, ar trebui să ai sala plină de doamne de o anumită vârstă, pentru că roșu acoperă tot, a spus cineva. Da, adică oricum ai fi, dacă ai pus roșu, ai salvat imaginea. Ai salvat lucrarea. Dar nu cred că ăsta e scopul. Lucrezi cu roșu pentru că, sigur, una... Da,
Da, bun, poate că se potrivește, nici nu m-am gândit cu numele, e adevărat. Dar nu cred că ăsta e motivul. Cred că îți rezolvă, Da, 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 scoate în centru atenției lucrarea. Da, trebuie să fii și un pic, nu fii trist, trebuie să fii un pic și mai... Roșu scoate ceva în evidență din lucrare. Deci eu am numărat, începusem să spun, cam 15 lucrări, nu mai știu, dacă 15, 16. 14 lucrări. Nu contează. Da. Atâtea în cap la oferta artistică pe care o faci, tablouri mari, suprafețe mari. În atelier mai ai? Mai am, cred că vreo 30 de lucrări. Mai tot cu dimensiunile astea? Am și 1,50 m și 1,30 m, am și mai mari. Deci ne putem aștepta la o expoziție cu 4 tablouri, 5, dacă ne duci pe aia. Ocupă toată sala. Pereți utile, deci. Așa este. Da. Sigur că glumesc, adică o sală mai mare ai fi arătat mai mult și ar fi arătat și expoziția așa mai este. Bogată. Păi așa necesită lucrările mele, deci, da, ei, punem în funcție de spațiu. Cât e spațiu, atâtea lucrări băgăm. Dacă e mai mare, mai aducem, mai avem lucrări. Da, da, nu, pentru că expoziția ți-o gândești funcție de spațiu, dar și funcție de ce-ți convine sau nu-ți convine. Da, așa este, da. Altfel te simți frustrat după ce nu reușești să pui tot ce ai vrut în expoziția aia. Ok. Ai vrut să spui ce mai? Spune ce pregătești. Da, eu mi-am făcut așa de dimineață, am fost de la Iași, m-a sunat de la radio și acolo vreo 10 minute am lăsat un pic ora și le-am dat drumul la vorbitor, am vorbit despre că e interesat tot expoziția deci la noi, de la Piatra Neamț și am vorbit 10 minute acolo cu... Eu zic să le duci la Iași, vorbit-o e una și văzut-o. Trebuie să ai unde. Păi în Iași sunt galerii. Și trebuie să și chemi cineva. Da. Bine, Ștefan, eu îți urez succes mai departe. Mulțumesc și eu vă mulțumesc. Și te așteptăm de nou la galeria asta sau în alt spațiu din Piatra Neamț, dacă la Iași nu ajungi sau unde. Cu multă plăcere și mulțumesc frumos pentru... Că ați venit și m-ați susținut. Succes, mai departe. Mulțumesc.